ziua, doamnelor și domnilor! Bine v-am regăsit la o nouă ediție a Bijuteriilor TV. Dragilor, astăzi avem o selecție splendidă de bijuterii, pietre atât de frumoase, abia aștept să vi le prezint. Așa că n-am să pierd nici măcar o secundă din emisiune și mergem să vedem câteva piese de lux cu minunatul granat. Am să vă povestesc și despre această piatră care a luat naștere în adâncul pământului, acolo de unde ea pur și simplu i-a luat. But you said we have no crawl, yeah. Oh my God. I love it. But I have no music in the studio. Oh, ahora yes, I do have now. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine v-am regăsit la o nouă ediție a Bijuteriilor TV. Dragilor, v-am pregătit pentru astăzi bijuterii de lux, una mai frumoasă ca cealaltă, pietre 100% naturale, știți foarte bine, vin însoțite de certificatele de autenticitate. Iar în prima parte o să vedem o selecție de bijuterii cu minunatul granat. Granatul este una dintre pietrele noastre preferate. Și deschidem emisiunea, wow, cu un colier îmbrăcat de sus până jos în 32 de granate perfecte. Sunt frumos tăiate, fațetate, o piesă pe care trebuie să o aveți dacă vă doriți să străluciți. Mai ales că una dintre proprietățile granatului este această flacără pe care o găsim în interiorul fiecarei pietre. Sunt doar 3 disponibile pe stocul nostru, sunt bijuterii în ediție limitată, aveți informațiile pe ecran, vorbim de peste 10 carate de granat Barton. Mergem să vedem prețul prima dată, după care vom povesti despre granatul Barton, iar oferta noastră de preț este de doar 1109 lei, atât 1109 lei și peste 10 carate de granate Barton într-o creație de lux superbă. Granatul Barton ajunge la colecționarii noștri doar prin intermediul nostru. De ce? Pentru că această varietate de granat se găsește doar în Statele Unite ale Americii, undeva în partea de nord a statului New York. Este o mină micuță, o mină de familie descoperită pe la 1860 pe teritoriul, pe pământurile familiei Barton. Iar familia a decis să nu vândă acel pământ, ci să facă o mică afacere sau să înființeze o mică companie. Iar la ora actuală este singura sursă din lume de unde provine această varietate de granat. Wow, uitați-vă la exemplare, sunt perfecte, de un roșu grena cu acele flăcări pline de pasiune în interior. Un lucru pe care doar granatul ni-l oferă, aceste sclipiri, acest jar nestins care arde în interiorul fiecarei pietre. Haideți să-l vedem așa în toată splendoarea lui, pentru că este împodobit de 32 de granate perfecte. Wow, ce frumos arată! Granatul încălzește și cele mai reci priviri cu sclipirile sale. O piatră care
o piatră care a luat naștere în adâncul pământului și a furat de acolo toate aceste sclipiri, toată această energie plină de pasiune pe care o transmite mai departe celei care poartă piatra. O piatră care există din cele mai vechi timpuri. Gândiți-vă că granatul este piatra care a fost purtată în montura bijuteriilor de acum 4000 de ani de către vechiul popor egiptean. Toate pietrele de-a lungul timpului purtate ca talismane. Granatul nu. A cucerit cu frumusețea sa încă de acum 4000 de ani, când era purtat în cele mai luxoase bijuterii egiptene. Ultimul colier, întrebați despre disponibilitatea lui. Și o surpriză de proporții, lanțul unisex Picasso. Un lanț cu adevărat excepțional, realizat în atelierele noastre din Milano, acolo unde avem cei mai talentați designeri. Un lanț realizat într-un stil avangardist pe care îl propunem tuturor telespectatorilor noștri. Este un lanț masiv din metale prețioase, este un lanț dublu placat cu aur prin tehnica Vermeil. O să vă povestesc ce înseamnă această tehnică, așa că rămâneți alături de noi, puțin mai târziu îl veți putea comanda. Acum însă mergem la o altă piesă de lux cu granate gigant. Granatul, prin modul său de formare, este o piatră de mărimea și de formă unei semințe de rodie, adică este foarte, foarte mic. Granatele mari sunt de o raritate absolută, iar în această brățară aveți 6 granate gigant, 6 granate mari, frumoase, perfecte. Uitați-vă la aspectul lor. Nu doar că sunt granate mari, gândiți-vă că piatra inițială brută a fost și mai mare, din ea s-a tăiat, da, până să se obțină aceste exemplare de catalog. Sigur, se optează tot timpul pentru tăietura rotundă sau ovală pentru a salva cât mai mult din piatră, dar priviți în interiorul pietrelor, sunt perfecte. Vreau să remarcați acele flăcări, vreau să vedeți acel jar nestins, vreau să vedeți acele sclipiri pe care doar granatul ni le oferă și aspectul acesta impecabil, parcă satinat. Doar 3 sunt disponibile, iar oferta de preț este de 941 de lei pentru această brățară. O să vă arăt și sistemul de prindere, pentru că se ajustează foarte ușor pe încheietura mâinii noastre. Iată-l. Acesta este sistemul de prindere. Atât de ușor se ajustează această piesă pe încheietura mâinii. 6 granate impecabile, mari, frumoase. Sunt atât de rare aceste granate. Gândiți-vă că oricare dintre pietrele din montura acestei brățări ar fi putut fi în inele soliteri de lux, pentru că avem aproape 13 carate doar de granate de catalog. Foarte rare exemplarele și le-am folosit pe toate într-o brățară pentru a vă oferi ceva cu adevărat special, ceva cu adevărat uluitor. Ultimele 2 disponibile pe stocul nostru sunt bijuterii în ediție limitată. Trebuie să știți că au fost doar 10 în toată colecția. Sunt piese de lux cu minunatul granat Barton. Vă spuneam că doar prin intermediul emisiunii noastre puteți achiziționa această varietate de granat. Granatul are o familie foarte mare, iar cel Barton are la bază piropul și almandinul. De aceea vedem această nuanță de grena, dar cu reflexii puternice de roșu în interior. E o piatră vie, o piatră care nu te lasă să te plictisești, pentru că la fiecare micuță mișcare, vedeți, se aprinde focul, arde, e ca un jar nestins. Parcă ți-e teamă să o atingi, parcă îi simți căldura atunci când o porți. Este piatra călătorilor. Se spune că atunci când călătorim e foarte bine să purtăm un granat cu noi pentru a fi siguri că ne întoarcem cu bine acasă. Vă dați seama că piatra aceasta, da, pe lângă faptul că a fost purtată în bijuterii de mai bine de 4000 de ani, este piatra pe care o regăsim în Biblie, nu? Dacă ne gândim la povestea cu arca lui Noe, era piatra cu care Noe a făcut lumină pe parcursul nopții. Și înțelegem de ce, pentru că e o piatră care arde în interior, o piatră plină de lumină. Ultima brățară
E superbă, este cea mai luxoasă brățară din colecția noastră cu granat Barton. Ultima disponibilă pe stocul nostru. Wow! Cât de frumos arată! Uitați-vă, uitați-vă la fiecare sclipire a acestor 6 exemplare frumos prinse unele de celelalte. Atât, n-avem nimic altceva decât granate. Granate de catalog. Sigur, peste, nu știu, ceva timp puteți să transformați această brățară într-o colecție de bijuterii cu granat, deși eu aș păstra-o exact așa. Dragilor, vreau să vă întâmpin astăzi cu o surpriză de proporții. Lanțul unisex Picasso, o creație avangardistă unică, un lanț masiv, un lanț deosebit cu peste 9 grame 40 de metale prețioase. De ce? Pentru că este dublu placat cu aur prin tehnica Vermeil. Vreau să vedeți stilul în care a fost realizat, inspirat de curentul cubist. Continuăm cu... M-am pierdut. Wow! Peste 120 de pietre, peste 120 de granate, ca să fiu mai precisă, încrustată în acest inel de lux. Mie mi-a tăiat respirația și se va întâmpla, wow, la fel în momentul în care vă veți lăsa privirile cucerite de flăcările granatului. Uitați-vă la efectul optic pe care îl creează. Fiți atente! O explozie de culoare, de roșu. Și încă o dată. Wow, artificii! Cum ard aceste pietre! Nu, parcă ne e teamă să-l atingem. Parcă sunt cu adevărat flăcări acolo. Doar 7 avem pe stoc. E superb, montura Cluster. Este inelul meu favorit din toată colecția cu granat. Vă dați seama, peste 120 de granate sunt încrustate în acest inel. Să vedem oferta de preț. Nu se poate. 716 lei. Fiecare piatră este tăiată și fațetată. Vă puteți imagina doar munca la manopera acestui inel, cât de mult a durat să tai fiecare pietricică, să o fațetezi, să o șlefuiești și să o montezi în această bijuterie. Doar munca depusă pentru acest inel și nu se reflectă în prețul bijuteriei. Peste 120 de granate încrustate aici. Nu există nici măcar loc pentru vârful unui ac. Și îmi place cum se termină exact la limită unde ascundem banda inelară în palma noastră, dându-ne senzația că tot inelul este îmbrăcat în granate. Am fi putut să o facem, dar n-ar mai fi fost atât de comod, așa cum este acum purtat, da? Pentru că nici nu simțim pietrele. Pietrele îmbracă frumos mâna în partea din față, însă în palma noastră ascundem banda inelară. Wow, wow, ce piesă superbă! O bijuterie de lux impresionantă. O bijuterie de lux impresionantă cu adevărat. Este montura mea preferată, iar în momentul în care granatul primește această tăietură, pare a fi diamant roșu. Este izbitoare asemănarea dintre granate și diamante roșii în momentul în care granatele sunt tăiate în felul acesta. Mare atenție, ultimele 3. Wow, ce frumusețe de inel! O poveste! 3,35 de carate și peste 120 de pietre încrustate într-o singură bijuterie. Este o adevărată operă de artă creația aceasta. O adevărată operă de artă, uitați-vă la el! O piesă care merită să stea într-un muzeu, într-o expoziție, să fie, nu știu, cireașa de pe torta oricărei colecții. Ultimul.
Nu știu ce mărimi mai avem disponibile, dar cei din call center vă pot ajuta cu această informație. Cert este că aveți șanse unice la bijuterii de lux pe care, din păcate, astăzi nimeni nu le mai creează. E muncă multă depusă în aceste bijuterii, se vede lucrul acesta. Vreau să știți că fiecare piatră este montată manual. Fiecare pietricică a fost montată de mâinile artizanului de bijuterii. Întrebați în call center despre disponibilitatea acestui inel de lux. Și, dragilor, avem o surpriză de proporții pentru toată lumea. Lanțul unisex Picasso, o bijuterie avangardistă inspirată de stilul lui Picasso, de acest curent cu bist. Rămâneți alături de noi pentru că puțin mai târziu veți putea să-l comandați. Și am să continu cu o pereche de cercei. O pereche de cercei care merge perfect cu acel inel. Vedeți cum te transformă o pereche de cercei, cum te îmbracă o pereche de cercei. Acesta este rolul bijuteriilor noastre de lux, să ne schimbe look-ul. Oh, wow! Din nou, o mare de flăcări frumos marcată de topaze albe. Parcă acele topaze albe ar vrea să stingă flăcările care ard în interiorul granatelor. Doar 8 avem disponibile pe stoc. Aveți tortița, care știu că vă place atât de tare. Este o pereche de cercei de lux super, super elegantă. Și din nou avem un număr impresionant de pietre încrustate aici. Peste 130 de pietre, peste 130 de pietre tăiate, fațetate și montate manual. 548 de lei, wow, 548 de lei. Oferta de preț pentru această pereche de cercei de lux, uluitor de frumoasă. Wow, cum strălucesc! Doar piese de colecție găsiți în emisiunile noastre. Cred că este evident că bijuteriile sunt create de artiști adevărați. Punem foarte, foarte mult accent pe designul acestora. Ne place să vă surprindem plăcut cu fiecare creație, ne place să vă simțiți specială. Aceasta este ideea. Când oferi o bijuterie unei femei, aceasta trebuie să se simtă specială purtând-o, unică, să se simtă admirată, să se simtă centrul atenției, pentru că veți fi în centrul atenției. Cu aceste flăcări, aceste artificii, jarul nestins din interiorul granatelor și marea aceea de topaz alb care parcă vrea să stingă din forța granatului. O piatră născută în miezul pământului din lavă vulcanică. Se vede, parcă piatra spune povestea locului din care provine. Parcă vedem, nu, lava aceea vulcanică, parcă vedem cum se scurge frumos, cum se aprinde și se stinge. Ce roșu puternic! Este o proprietate pe care doar acest granat Barton o are, nuanța de roșu. Sigur, fiecare varietate de granat are această proprietate, are aceste flăcări în interior, însă nu în nuanța plină de pasiune, un roșu bine definit, exact ca o flacără ce arde continuu. Ultimele două perechi de cercei e deosebită, dansează, mi se pare esențial dansul acestor cercei, tocmai pentru a se juca în privirile noastre cu aceste artificii de roșu și grenat. Sunt bijuterii pe care să le puteți purta la ocazii speciale. Dacă puneți această pereche de cercei lângă inelul pe care l-ați admirat mai devreme, o să obțineți cel mai strălucitor look.
Și dacă inelul anterior, nu știu, nu mai este disponibil, wow, ce urmează, stați să vedeți! O, ce bijuterie! Credeți că nu vă mai pot impresiona cu bijuteriile noastre? Ho, ho, ho! Și încă o pot face până la finalul acestei colecții. Fiecare bijuterie este impresionantă, surprinzător de originală, unică, inedită. Avem doar 7 disponibile pe stocul nostru. Cum arată, cum arată! Și mergem să vedem prețul. Nu vine să credeți? 420 de lei această capodoperă, această bijuterie muncită din greu. 420 de lei pentru 91 de pietre încrustate. 91 de pietre încrustate în acest inel. Știți ce îmi place? Îmi place cum se îmbină liniile contemporane cu cele clasice în această bijuterie. Îmi place și forma aceasta de flacără, nu este ca para unui foc ce arde, pentru că granatul e piatra aceea vie care la fiecare mișcare strălucește, sclipește, iese din interior. Pur și simplu vrea să se reverse în afara acestei bijuterii. Banda inelară este detașată, da, de coroana inelului în cazul în care nu vă găsiți mărimea, să știți că poate fi modificată. Uitați-vă cum se aprinde și se stinge marea aceasta de flăcări, de roșu. Așa că iată ce set splendid puteți avea. Arată foarte bine perechea de cercei, arată foarte bine inelul, însă când le avem împreună, look-ul e de top, de top. Nu puteți obține look-ul acesta decât dacă aveți un set cu bijuteriile cu granate Barton. Și repet, granatul Barton este o varietate pe care nu o găsiți pe piață, există doar prin intermediul emisiunii noastre, pentru că avem un contract de exclusivitate cu micuța mină Barton din partea de nord a statului New York, singura mină din lume care ne oferă varietatea unică. Toate granatele sunt frumoase, însă în funcție de zona geografică din care provin, vedeți, au alte proprietăți și au alți membri din care au luat naștere la bază. Iar granatul Barton, vă spuneam că a luat naștere din granatul din varietatea de almandin și pirop. De aceea vedem nuanțe și de grenaș și de roșu. O minunăție de inel, e un inel statement, evident, este o bijuterie de cocktail, glamour. Ce evenimente aveți planificate anul acesta? Sigur aveți cel puțin o nuntă sau un botez. Sigur erați în căutarea bijuteriilor cu care să atrageți atenția. De când există emisiunea noastră și aceste bijuterii glamour, să știți că ținutele mele vestimentare sunt foarte simple. Când mă îmbrac pentru un eveniment, mă îmbrac în bijuterii. Rochia respectivă poate să fie cea mai simplă cu putință. Bijuteriile sunt cele care au această forță să schimbe look-ul. Bijuteriile te îmbracă până la urmă. Cred că ați văzut, sunt imagini pe care le vedem în revistele de modă sau, nu știu, pe internet mai nou, pentru că nu toată lumea citește reviste, unde vedem ținute ale designerilor și nu ne dăm seama că, de fapt, nota aceea de strălucire, de nota aceea unică, inedită, vine de fapt de la bijuteriile care sunt accesorizate ținutei respective. Întrebați despre disponibilitatea acestor două creații de lux. Și, dragilor, lanțul unisex Picasso, o creație avangardistă pe care vrem să o propunem astăzi tuturor telespectatorilor noștri. Este o piesă care se adresează și domnilor și doamnelor în aceeași măsură. Așa că rămâneți alături de noi și puțin mai târziu o să puteți comanda acest lanț. Vreau să vă spun că are peste 9 grame de metale prețioase, nu este o piesă clasică și este
dublu placat cu aur. O bijuterie deosebită, inspirată de stilul cubista lui Picasso. Dragilor, am un bestseller! Perechea de cercei creol! O vedeți? Așa este de mare, vă mai arăt o dată. Arată senzațional. Este perechea de cercei care ni se potrivește tuturor, indiferent de stilul nostru preferat. Este perechea care ni se potrivește perfect și vreau să vă arăt interiorul perechii de cercei, care este pavat în granate. De ce? În momentul în care purtăm o pereche de cercei, aceasta este imaginea pe care o vedem, nu? E lobul urechii, are locul lui aici, în această tortiță, după care, ce? Remarcăm partea din față și din interior încrustată în granate. Exact așa arată. Vedeți? Asta înseamnă obsesia pentru detalii pe care o avem pentru bijuteriile noastre. Da, suntem obsedați de detalii. Suntem obsedați să vă oferim bijuterii perfecte, bijuterii care să vă simtă, să vă facă să vă simțiți specială. Foarte comodă, versatilă această pereche de cercei și potrivită tuturor. V-am spus că este genul acela care ni se potrivește tuturor, indiferent de stilul pe care îl abordăm. Wow, uitați-vă la ea cât este de elegantă, versatilă și comodă în același timp. Avem doar 8 disponibile pe stoc. 315 lei. 315 lei. Uluitor. Nu vine să cred, ce piesă deosebită. Sunt doar 38. Sunt 38 de pietre. Vă dați seama, 38 de granate încrustate în această pereche de cercei și avem doar câteva unități pe stoc. 315 lei, nu-mi vine să cred. 38 de pietre. Vă spun sincer, dacă ar trebui să aleg o singură pereche de cercei cu granat din colecția noastră, aceasta este. Eu sunt o mare admiratoare a cerceilor și stilul care mă reprezintă pe mine, port absolut toate genurile de cercei. Îmi place foarte tare stilul acesta creol sau hoops. Hoops ce înseamnă? Tot cercei rotunzi, dar mai mari, cei mari. Ei, aici vorbim de un echilibru perfect dacă ne referim la dimensiunea perechii de cercei, pentru că diametrul pe care îl are această pereche de cercei este de 2 cm 35. Diametrul este de 2 cm 35, așadar este perfectă, nu este nici stilul acela creol minimalist, este la granița, da, la limita dintre o pereche de cercei creol și una hoops. Dacă era puțin mai mare, deja vorbeam de o pereche de cercei hoops, dar hoops înseamnă ceva mai mult și nu toate doamnele se regăsesc în stilul hoops, adică al cerceilor mari, rotunzi, așa că avem perechea de cercei perfectă, are dimensiunea perfectă. Am pus-o pe lângă mâna mea tocmai pentru a vă face o idee cât mai exactă despre mărime și ați văzut-o și în camera 1 când am pus-o pe lângă ureche, ca să vedeți cum se vede. Ultima, 38 de granate Barton încrustate în această piesă minunată la doar 315 lei. Este ultima disponibilă pe stocul nostru. Nu cât de originală este montura pietrelor pe partea principală și partea care se vede. Obsesie pentru detalii. Mergem mai departe, întrebați despre disponibilitatea perechii de cercei. Minunată, minunată! Dragilor, lanțul unisex Picasso, o creație avangardistă pe care vrem să vă oferim astăzi.
vrem să oferim tuturor telespectatorilor noștri, deși este o emisiune pentru femei. Iată că din când în când venim și cu aceste creații unisex deosebite. Un lanț de peste 9 grame de metale prețioase, dublu placat cu aur. Wow, toate sunt originale, toate sunt unice, deosebit de frumoase. Un granat central perfect. Wow! Alături de alte 48 de granate. Aici granatul are și rol principal și rol secundar. Tot granatul este piatra accent a bijuteriei. Mi-amintește de perioada renascentistă această creație. Parcă de acolo vine, nu? Din rândul aristocratelor. 12 avem pe stocul nostru, să vedem oferta de preț. 279 de lei. Nu cred. Tot bijuterii de lux vă oferim, dar vreau să remarcați în ce zonă de preț am intrat cu acestea. 279 de lei, acest inel superb de aproape 3 carate, doar granate. Granatul central e de un rafinament aparte. Aspectul satinat, flacăra din interior, finețea, claritatea absolută. Toate fac din această piatră una de excepție. Și parcă nu ne mai săturăm de granat, nu? Atât de tare ne place piatra aceasta încât am folosit-o și ca piatră accent. Și uitați-vă cum se aprind! Ca niște luminițe care ard constant în interiorul pietrei și se aprind la fiecare micuță mișcare. Ce efecte! Cum să nu te cucerească piatra aceasta? Cum să nu încălzească și cele mai reci priviri? Cum să nu te cheme la ea? Nu există persoană pe pământ care să vadă granatul și să nu se îndrăgostească de această piatră. Nu există persoană pe pământ care să nu fie fermecată de granate. Atenție! Avem un bestseller elegant, sublim acest inel, sublim. Sunt o mare admiratoare a stilului statement. Îmi plac bijuteriile mari, bijuteriile care ies în evidență, însă acest inel este perfect. Acest inel și îmi plac piesele care transmit ceva, care spun o poveste. Acest inel are o poveste. Acest inel vine cu povestea lui. Parcă este moștenire. Parcă este un inel care a fost creat acum sute de ani. Și uitați-vă la el cât este de actual astăzi. Un inel ca acesta va lăsa timpul să treacă și va fi la fel de interesant peste alte zeci de ani. Va fi la fel de actual, va fi la fel de fermecător, va fi la fel de dorit. V-a cucerit, nu? A intrat în inimă. Ce fac flăcările granatului? Pătrund puternic în inima noastră. În momentul în care se aprind, gata, suntem cucerite pe deplin de farmecul unic al granatului, de forța acestei pietre, plină de pasiune. Înțelegem acum fascinația strămoșilor noștri pentru această piatră. Mai este unul singur, cred, întrebați în call center despre disponibilitatea lui, pentru că, sincer, nu știu care este situația acestui inel superb. Și un moment pentru toată lumea. Lanțul unisex
Picasso, o creație avangardistă care se adresează tuturor telespectatorilor noștri ce ne urmăresc la această oră. O bijuterie pentru toată lumea, o bijuterie cu care să începeți vara, cu care să începeți vacanța, cu care să vă începeți viața. Lanțul unisex, un lanț avangardist, un lanț cu peste 9 grame de metale prețioase. Avem argint 925, dublu placat cu aur prin tehnica Vermeil. O să vă povestesc ce înseamnă această tehnică de placare aurului Vermeil. Iar acum, fără această pereche de cecei nu putem să lansăm nicio colecție cu nicio piatră. Este clasica pereche de cercei, este în cele mai noi tendințe. Da, în cele mai noi tendințe. Incredibilă, incredibilă perechea de cercei. Uitați-vă la cele două exemplare, cât de frumos dansează, cât bun gust în această creație, cât bun gust, cât rafinament, câtă delicatețe, grație, are tot ce ne dorim de la o pereche de cercei. 12 unități și... Nu pot să cred, 232 de lei, avem cel mai mic preț din colecția noastră cu granat Barton, 232 de lei, iar fiecare granat individual, dragilor, are peste 1 carat, aproape 1 carat și jumătate, fiecare exemplar. Perfect! Nu trebuie să vă arăt pietrele. Le vedeți? Sunt perfecte. Oh! Parcă sunt satinate. Sunt atât de fine aceste exemplare de granat. Iar flăcările acelea m-au cucerit pe deplin. Mi-au intrat în inimă, acolo au rămas. Iar în interiorul meu arde dorința de a avea această creație. Cea mai fină, cea mai elegantă, e de bun gust. Perechea de cercei care ni se potrivește tuturor. Nu, chiar dacă avem cercei statement, avem cercei minimaliști, pe aceasta trebuie să o punem în orice colecție. E clasică, e elegantă. Indiferent de, nu știu, locul în care urmează să mergem, e aceea cu care nu o să dăm greș. Nu e nici prea mult, nici mai prea puțin. E perfectă. Dacă, nu știu, vreți să ne referim la perechea de cercei perfectă care a fost creată pentru noi, aceasta este. Și cât de bine strălucesc granatele. Wow! Uitați-vă la ce se întâmplă în interior. Câtă magie ascund aceste pietre în interiorul lor. Câtă lumină frumoasă, ce joc fascinant de sclipiri. Ultima pereche de cercei disponibilă. Vai de mine cum arată. Aveți tortițele. Întrebați în call center despre disponibilitatea ei. Wow! Și lanțul unisex Picasso, creația avangardistă pe care vă propunem astăzi tuturor. Este bijuteria care va face senzație vara aceasta. Un lanț inspirat din stilul cubist, cu peste 9 grame de metale prețioase. Vă dați seama, are peste 9 grame 40, argint 925, dublu placat cu aur prin tehnica Vermeil. Iar acum este primul și cred că singurul pandantiv cu, este singurul pandantiv cu granat Barton din emisiunea noastră. O trilogia cu granat. Pandantivele, wow, și cu inimă. Stați puțin, mama și copilul.
Vai, cât este de drăguț! Câtă emoție transmite acest pandantiv, mama și copilul, inima lor la mijloc. Poate îl oferiți mamei, poate îl oferiți fiicei, poate îl oferiți bunicii. Vă vine să credeți că vă dați seama că acest pandantiv va fi pe lista noastră și noi vrem să ajungă la dumneavoastră, așa că aveți din partea noastră un preț simbolic, 122 de lei. Aveți un preț simbolic. Dacă vreți să-l oferiți mamei sau fiicei, vreau să vă mai propun o bijuterie, o pereche de cerceluși, cercei stad, perechea de cercei stad, cadou! Incredibil, nu? Incredibil, pandantivul iubirii la doar 122 de lei, iar perechea de cercei cadou din partea noastră. Perechea de cercei stad, iată, cu montura bezel, o pereche de cercei minimalistă, despre care am spus, dintotdeauna trebuie să existe în colecția fiecărei dintre noi. E perechea de cercei pe care o punem de dimineață și de care uităm. Trebuie să o avem tot timpul în urechile noastre, mai ales că este cu granat și uitați-vă ce se întâmplă la fiecare micuță mișcare, cum strălucesc aceste pietre. M-a emoționat cu totul pandantivul acesta. Cred că emoționează orice mamă. Inima noastră este acolo, la copilul nostru, nu? Este un pandantiv care emoționează orice fică, orice copil care se gândește la mama. Așa arată dragostea, iubirea aceasta fără margini dintre mamă și copil. Exact așa arată. Este fără margini, este fără limite. Inimile celor doi sunt unite într-una. Când ești mamă, inima ta e a copilului. Când ești un copil care e tot timpul cu gândul la mama, inima e la mama. Mama e un cuvânt sfânt. Copilul pentru mamă este lucrul suprem de pe pământ. Nu există nimic mai important. Și aveți perechea de cercei cadou din partea noastră. Nu știu ce veți alege să faceți cu ea, poate o păstrați pentru dumneavoastră, poate o oferiți la fel mamei sau fiicei. Întrebați în call center dacă mai este disponibil. Ce moment, nu? Vedeți? Sunt și aceste bijuterii care transmit emoții. Dragilor, mergem în sfârșit la celebrul lanț Picasso. Un lanț avangardist inspirat de curentul cubist. Îl vedeți? Vine și cu această extensie pentru a putea fi ajustat la gâtul dumneavoastră. E un lanț masiv și vă spun, va fi senzația verii 2023. Aceasta este senzația verii 2023. Uitați-vă cât este de masiv. Gândiți-vă că sunt practic 4 lanțuri masive prinse într-unul. Vreau să vedeți forma perfect cubică pe care o are lanțul. Vreau să vedeți cât este de gros. Are 9,42 grame de metale prețioase, argint 9,25, dublu placat cu aur prin tehnica vermeil. Ce înseamnă această tehnică vermeilă? O tehnică foarte, foarte veche, dar folosită mai ales în Franța, prin care argintul este scufundat într-o baie de aur de 2 ori pentru o rezistență mai mare în timp și o strălucire, așa cum se vede. Mergem să vedem oferta de preț, sunt doar 30 disponibile pe stoc, iar prețul este de 399 de lei, dar nu astăzi. Astăzi vrem să vă oferim lanțul la doar 239
33 de lei! Wow! Una dintre cele mai mari șanse pe care ați avut-o vreodată. 233 de lei. 9,42 grame. 9,42 grame de metale prețioase. Un lanț avangardist, un lanț modern, un lanț care ni se potrivește tuturor, doamnelor. Puteți să-l accesorizați dacă vă doriți cu medalioane sau pandative, însă el a fost creat pentru a fi purtat ca atare și de domni și de doamne. Vedem și extensia pentru că se ajustează, are 50 de centimetri plus o extensie de 5 centimetri. Vreau să vedeți cum strălucește lanțul acesta. Și v-am explicat, este dublu placat cu aur prin tehnica vermeil și pentru a avea această strălucire, dar pentru o rezistență foarte mare în timp. Mare atenție la stoc, pentru că sunt ultimele unități disponibile, nu avem altele, de aceea trebuie să acționați acum. Mi se pare uluitoare oferta de preț. 9,42 grame de metale prețioase pentru o bijuterie lucrată atât de bine, atât de perfect. De-a lungul timpului tot s-au purtat lănțișoarele, lanțurile unisex, vor fi tot timpul la modă, sunt tot timpul în vogă. Este stilul acesta pe care ni l-au oferit în general italienii. Deci ei nu pun accent pe bijuteriile cu pietre, ei pun accent pe bijuteriile realizate din aliaje, din metale prețioase, fără pietre. Tocmai de aceea sunt o cascadă nesfârșită de idei când vine vorba de lanțuri, de modele de lanțuri, și ne-au impresionat cu această creație, ne-au explicat și de unde este inspirat. Și ne-am dat seama că, iată, un artist tot timpul vine cu o idee excepțională și un artist tot timpul ne oferă acea creație care ne place tuturor. Mare atenție, sunt ultimele 3 lanțuri. Picasso, ce creație avangardistă, unică! Vreau să-l vedeți încă o dată, vreau să vedeți toate elementele, vreau să vedeți cum sunt prinse toate acestea atât de perfect, atât de complex este. 233 de lei, ultimele, suntem în ultimele momente din emisiune, da? Așa că vă rog să vă finalizați comenzile, încă o puteți face. Ultimele momente în care puteți comanda acest lanț. Wow! Ce creație! Ce creație! Sigur că a venit vara, este momentul să purtăm bijuterii mai mult ca niciodată. Iar știu că vara ne place să alegem acel lanț pe care să nu-l mai dăm jos de la gâtul nostru, indiferent de ținuta vestimentară. E unisex, așa că domnilor, știu cum vă plac lanțurile, iar acesta a fost creat să străluciți vara aceasta, să atrageți toate privirile asupra dumneavoastră cu acele cămășuțe albe din in, nu? Lăsând lanțul să strălucească la gât. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție. Întrebați de ultimul lanț pe care vi l-am pregătit. Întrebați de el în call center-ul nostru, pentru că l-aveți la un preț excepțional și toate informațiile se află pe ecran. Pe lângă, da, gramajul acestui lanț, aveți numărul de telefon unde vă puteți plasa comenzile. Și desigur, oferta de preț, care este la fel de importantă. Eu vă mulțumesc frumos că mi-ați fost alături, așa că vom vedea data viitoare ce avem în emisiune. Hacemos ahora otro plano corto, que se llama... Wow! Iată cu ce vă întâmpin astăzi. Vă întâmpin cu o bijuterie de lux
așa cum erau realizate odinioară, o bijuterie pe care o purtau aristocrații, ceasul de lux încrustat cu smaralde. Ce creație, ce creație deosebită! Smaralde, smaralde, 7 smaralde încrustate perfect în această bijuterie. Rămâneți alături de mine pentru că vom ajunge la această piesă. Am să vă povestesc mai multe detalii despre ea, iar acum nu știu cu ce să încep. Nu știu cu ce să încep. Stați. Trebuie să-l vedeți de la distanță ca să înțelegeți reacția mea. Impresionant. Am un ametist marocan. Ametistul marocan este una dintre cele mai scumpe, valoroase varietăți de ametist din lume, din toate timpurile. Este o raritate absolută ametistul marocan. Un ametist marocan micuț pleacă, da, de 1 carat, ca să înțelegeți valoarea acestei pietre, pleacă de la $200-300 caratul până la 600-700, depinde de calitatea lui, pentru că dacă vedem în interiorul său dicroismul, acele flăcări albastre sau roz ciclam, vorbim de un exemplar de excepție. Ei bine, inelul acesta are un ametist marocan de aproximativ 16 carate într-o singură piatră. Acest inel merită să fie așezat pe un piedestal într-un muzeu. Oh, wow! Oh! Fără cuvinte. Fără cuvinte. Capodoperă. Capodoperă. Uitați-vă la el. Există cineva care mai poate să comenteze ceva în fața acestei bijuterii? Nimic, nu există, n-ai cu ce să-l compari. N-ai cu ce. Nu există bijuterie care poate fi comparată cu acest inel, cu acest magnific ametist marocan de 16 carate. Iar mai departe, pe umerii inelului curg alte 164 de ametiste, vă dați seama? 164 de ametiste tăiate, fațetate și încrustate. Dacă diamantele ar fi fost violete, exact așa ar fi arătat. Exact așa ar fi arătat. Doar două. Sunt două în toată lumea. Vreau să înțelegeți, sunt bijuterii de lux în ediție limitată, sunt două în toată lumea și oferta de preț este de 4.033 de lei. Vă spuneam mai devreme, da, pentru că foarte multă lume întreabă de prețul caratului. Un carat individual pleacă de la $200-300 până la $600-700. Aceasta este valoarea ametistului marocan. Desigur, depinde de calitatea lui. Eu vorbesc de cel excepțional, ca cel pe care îl vedeți aici. Ametistul pe care îl vedeți în imagine are 16 carate aproape. Asta înseamnă că prețul lui este de câteva zeci de mii de euro, pentru că prețul per carat nu crește direct proporțional cu numărul caratelor, nu. Cu cât este mai mare piatra, cu atât crește și prețul per carat. Poate crește de 10 până la 20-30 de ori mai mult. Exemplarele acestea sunt rare. Și vreau să vedeți certificatul de autenticitate pe care îl veți primi, două în toată lumea. Două inele în toată lumea, vă dați seama? Acesta este caratajul ametistului marocan central și vă spuneam că aveți 164 de ametiste încrustate de jur împrejur. Este o bijuterie de lux unică. Cum este să ai un inel din două? Un inel din două, din toată lumea. Ai un inel din două câte există în toată lumea. Cât de specială trebuie să te simți. Un inel care trezește invidia tuturor.
care trezește comentarii în urechile noastre. Ai văzut ce inel are? Ce ametist! Dragilor, acesta este un inel la un alt nivel. Dacă vă doriți ceva deosebit, ceva altfel, aceasta este singura propunere de astăzi. Dumnezeule, cum arată! Și tot astăzi avem o bijuterie aristocrată, ceasul de lux încrustat cu smaralde. Sunt smaralde naturale, 7 smaralde de jur împrejur. O bijuterie cum, din păcate, nu se mai creează și dacă se creează, o găsim în marile case de modă, știți foarte bine, la mii de euro, zeci de mii de euro, pentru că sunt piese de lux. Astăzi vrem să-l propunem telespectatorilor noștri. E o bijuterie. Ceasul a fost dintotdeauna o bijuterie. Acesta a fost rolul ceasului, să înlocuiască bijuteriile. Rămâneți alături de mine, iar acum o pereche de cercei impresionantă, tot cu ametiste marocane. Două ametiste marocane impecabile și 64 de topaze albe de jur împrejur. Doar 3 perechi de cercei sunt disponibile. Sunt bijuterii în ediție limitată. În această seară merg la o petrecere. În această seară am o petrecere și chiar mă gândeam ce pot purta, ce pereche de cercei să-mi aleg. Pe aceasta cu siguranță. Mai ales că ametistul are această culoare vibrantă. Nu cred, 1175 de lei. Am montat ametistul marocan în argint, tocmai pentru a-l face accesibil tuturor, pentru că este una dintre cele mai rare și mai valoroase varietăți de ametist din lume. Înainte, ametistul acesta purta denumirea de ametist oriental și astăzi se mai spune așa. De ce? Pentru că era preferatul bogaților din Orient. Se plăteau sume grele pentru exemplare ca acestea și astăzi se plătesc la fel. Așa cum o spune și numele său, provine doar din Maroc. Ametistul este o piatră pe care o găsim, da, în multe locuri pe pământ, însă în fiecare zonă piatra aceasta are o altă culoare. E ametistul brazilian roz, nu? Ametistul roz de France. Ametistul zambian, care de asemenea are un ton puternic de violet și care e la fel de valoros ca și cel marocan. Sunt 3 tipuri de ametist, cele mai valoroase: cel marocan, zambian și nigerian. Pe cel nigerian, nu știu dacă o să-l vedeți în colecțiile noastre, ne străduim să-l aducem de câțiva ani de zile, pentru că emisiunea asta este produsă în mai multe țări. Iar de ani de zile, o singură dată l-am avut într-una dintre emisiunile noastre acum mulți ani și ne străduim să-l aducem din nou. Sunt cele 3 varietăți de ametist cele mai valoroase din lume și iată de ce. Uitați-vă la ele ca să înțelegeți de ce acest ametist a fost dintotdeauna preferatul bogaților din Orient. 2 superbe pietre de ametist. Ametistul, prin modul său de formare, e o piatră cu incluziuni și care se găsește într-un degradé de nuanțe, de la tonuri de roz, violet. E foarte greu să găsești un exemplar de ametist cu nuanța uniform distribuită. Trebuie să știți că din totalul extras al ametistului anual, doar 9%, un procent de 9%, are această calitate, adică are culoarea uniform distribuită, are această claritate, vedeți, e limpede, n-are nici măcar o incluziune. Sunt foarte rare aceste ametiste. Și ce vedem în interior? Un joc de culori splendid, tonurile de albastru specifice ametistului marocan și sclipiri de roz ciclam. Nu uitați, sunt bijuterii de lux în ediție limitată. Cine va purta asemenea creații se va simți foarte specială.
Și vreau să vă propun o altă operă de artă. O cruce? Ce creație artistică! Ce creație artistică! Uitați-vă la ea! Uitați-vă la această splendidă bijuterie! Wow! E minunată! Este minunată, minunată! Sper că remarcați și motivele florale pe care le are această o bijuterie de cruce. O bijuterie. În general, cruciulițele, David, sunt bijuterii de suflet, sunt bijuterii talisman, bijuterii simbol. Aici aveți mai mult decât o cruce, aveți o bijuterie, în adevăratul sens al cuvântului, la doar 639 de lei. Nu mai pot, e deosebită, mă topesc în fața ei. Cruciulițele, și nu e o cruciuliță, e chiar o cruciare, aveți mărimile pe ecran, da? 4,56 cm lungime și 3,26 cm lățime. Cruciulițele se poartă din două motive. Există două categorii de oameni. Cei care poartă crucea pentru simbolul acesteia, pentru că este un simbol al credinței, da, al creștinilor, al iubirii, al uniunii cerului cu pământul, și există cea de-a doua categorie care poartă cruciulițele ca bijuterii. Ca bijuterii. Aici aveți o bijuterie de lux, o bijuterie glamour, o bijuterie care iese din toate tiparele, sparge toate tiparele prin aspectul ei, prin designul unic aparte. Nu mai zic de piatra aceasta atât de rară, atât de frumoasă, atât de puternică, magnetică, ametistul marocan. Doar 3 sunt disponibile pe stoc, doar 3, 639 de lei, uluitor. 7 carate de ametiste marocane. Avem în colecțiile noastre bijuterii de lux. Avem în colecțiile noastre bijuterii așa cum nu mai creează nimeni în ziua de astăzi. Niciodată nu o să vă oferim piese minimaliste, simple, punând totul pe seama tendințelor. Se poartă piesele minimaliste, clasice. Nu! Tot timpul vom fi în fața dumneavoastră cu bijuterii care să vă facă să vă simțiți speciale. Cu acele bijuterii pe care în mod normal nu le găsiți într-un magazin tradițional. Cu acele bijuterii care vor străluci tot timpul. Cu acele bijuterii cu pietre scumpe, rarisime. Tot timpul vă vom oferi ceva special, ceva care de la prima vedere vă va face să vă îndrăgostiți de creația respectivă. Ultima mai este, încă o puteți comanda. Wow! E la un alt nivel crucea aceasta, nu e o cruciuliță și atât, este o bijuterie de lux. Cu multe carate, cu multe grame de metale prețioase, cu multă muncă în spatele ei, cu trăirile artistului care a creat-o, nu? Pentru că în fiecare bijuterie vedem trăirile acelui artist. E o manifestare artistică bijuteria pentru noi. Întrebați despre disponibilitatea ei? Vreau să vă arăt așa pentru câteva secunde. Wow, nu? Puteți o purtați și în locul unui colier. Și o bijuterie aristocrată, ceasul de lux încrustat cu smaralde. Smaralde. Wow, cum arată! Vă dați seama, găsim și astăzi ceasuri de calibrul acestuia, dar la marile case de modă
iar prețul este de câteva mii, zeci de mii de euro. Aceasta este valoarea unui ceas de lux încrustat în pietre prețioase. Ceasurile astăzi ați văzut cum sunt, așa, banale. Ceasul a devenit doar un ceas, atât. Nu mai este o bijuterie cum era odinioară. Wow, ce bijuterie aveți ocazia să achiziționați astăzi. Știu că noi româncele suntem mari amatoare de lux. Vezi o româncă de la distanță. Călătorim, nu? Călătorim peste tot, în toată lumea aceasta, și ați văzut, mai din când în când mai trece acea doamnă pe lângă noi, acea femeie frumoasă, îmbrăcată impecabil, cu bijuterii strălucitoare. Știi de la distanță că este o româncă. 479 de lei pentru acest inel. Nouă româncelor ne place luxul. Nouă româncelor ne plac bijuteriile. Ne place să ne gătim, ne place să purtăm toate acele creații care ne fac speciale, care ne fac să fim în centrul atenției. Și, alături de acest inel impresionant, am o pereche de cercei pe măsură. Iată, ciorchini de pietre. Doar 473 de lei această pereche de cercei de lux. O pereche de cercei care vine dotată și cu aceste tortițe cu o mare de ametiste marocane. Vai de mine, ce bijuterii! Sunt piese de lux, sunt bijuterii avangardiste, sunt bijuterii glamour, sunt bijuterii statement. Foarte mult îmi plac. Uitați-vă la inelul acela cum îmi îmbracă mâna, nu? E foarte frumoasă perechea de cercei, e superbă. Inelul la fel, dar împreună își unesc forțele schimbându-ne lucrul. Își unesc forțele oferindu-ne nouă strălucirea lor. Zeci de pietre montate. Știți ce-mi place? Îmi place alegerea designerilor de a folosi piatra accent tot ametist marocan. Ce-i drept e o piatră cu o culoare atât de hipnotizantă, magnetică, încât te gândești ce să aleg să pun lângă ea și alegi tot ametistul. Tot ametistul, nu? Te cheamă la ea piatra aceasta. Vă cheamă la ea, nu? E vibrantă culoare, are o vibrație foarte puternică, ametistul marocan. Este culoarea anului 2019. Știți că în fiecare an este aleasă o culoare. E o culoare aleasă constant. La câțiva ani, din nou avem culoarea ametistului marocan ca fiind culoarea anului. La câțiva ani tot timpul se alege o culoare. Eu cred că dacă am putea, am lăsa o culoare a fiecărui an, nu? Asta, e cu putință și acest lucru nu s-a întâmplat niciodată, pentru că cei care se ocupă de modă, de tendințe, sunt nevoiți să aleagă în fiecare an altceva. Dar sunt convinsă că dacă ar putea, ar alege tot această culoare. De aceea este culoarea pe care o vedem la câțiva ani realeasă ca fiind culoarea anului. Este singura nuanță din lume care a fost realeasă până acum de cel puțin 12 ori ca fiind culoarea anului. Ultima pereche de cercei, întrebați și de inel. Eu trebuie să continu. Avem o surpriză de proporții pentru dumneavoastră. Ceasul de lux cu smaralde. O bijuterie aristocrată, cum din păcate se mai creează. Și dacă o găsim la marile case de modă, cu o valoare ce depășește zeci de mii de euro. E încrustat în 7 smaralde gigant. Rămâneți alături de noi. Wow! Wow! Nu există
două bijuterii asemănătoare în colecția noastră. Nu există două inele cu elemente comune. Fiecare inel, wow, este unic! Teturi Trillion, teturi scumpe, iar în mijloc avem teturi baghet. Tetura baghet este specifică diamantului. Vă spun cu toată sinceritatea, credeți-mă că văd de ani de zile sute de modele de bijuterii zi de zi. Este pentru prima dată când văd că ametistului marocan i-a fost atribuită tetura specifică diamantului. Am mai văzut această tăietură atribuită topazelor, zirconului alb natural, pietre asemănătoare diamantului, dar niciodată ametistului. Îmi place ce au reușit să obțină designerii noștri și ia să vedem prețul. Ne place prețul, ne place foarte tare prețul. 330 de lei. 330 de lei. 12 sunt pe stocul nostru, doar 12 inele, 11. Se pare că place tuturor. E modern, nu? E modern, da, e bridge. Asta voiam să verific, e stilul acesta bridge. Vedeți, ca un poduleț. E o parte dreaptă pe care stau așezate pietrele, două exemplare Trillion cut de ametist marocan și două baghet. Linii contemporane în acest inel. Doar ametist. Ați văzut? Am întâlnit în această colecție piatra secundară, tot ametistul. V-am spus, e greu să nu alegi această piatră, e greu să stai departe de ea. Te gândești și ce să pun pe lângă și tot ametist. Tot ametistul, pentru că te atrage culoarea aceasta. Nu poți să ții privirile la distanță de această varietate de ametist. Eu cel puțin, dacă încerc să mut privirea, tot acolo mă întorc. Pentru că e puternică, e magnetică. Oh, ce bijuterii avem astăzi! Este una dintre puținele colecții cu ametist marocan pe care le prezentăm în emisiunile noastre. În fiecare emisiune vă prezentăm o altă colecție, alte pietre, alte surprize. De la o emisiune la cealaltă nu o să vedeți aceleași bijuterii, așa că aveți o singură șansă să vă bucurați de ele. 330 de lei acest inel minunat cu ametist marocan 3,36 de carate. 330 de lei, vă vine să credeți? O piatră pe care prima dată când am adus-o într-o colecție era montată doar în aur. Era prima dată când oamenii noștri au ajuns la sursă, pentru că noi achiziționăm pietrele direct de la sursă. De aceea putem să ne permitem să vă oferim cele mai mici prețuri. Și prima dată când am reușit să aducem un mic depozit de ametist marocan, au fost foarte puține resursele, l-am montat doar în aur, iar prețurile, credeți-mă, nu erau cele de astăzi, când am reușit să obținem multe depozite. Wow, iată ce am pentru dumneavoastră! Cerceluși cu ametist marocan. Vai, cât este de elegantă, cât este de grațioasă această pereche de cerceluși. Avem tortițe, tăieturile pară. Cât de romantică este eleganța de zi cu zi. E un vis. Uitați-vă la ea, e un vis. Mergem să vedem oferta de preț. Nu cred. Nu se poate. Nu pentru ametist marocan. O simplă pereche de cercei din argint. Da, sunt de acord să fie 270 de lei. Are 4 grame. Are 4 grame de metale prețioase. Dar nu ametistul marocan. Nu designul. Nu spectacolul pe care îl oferă această pereche de cercei. E un vis. E un vis.
Vai cât de mult îmi place! Și vine și cu tortițe. Aceste tortițe sunt favoritele româncelor. Trebuie să vă spun că în celelalte țări unde este produsă emisiunea noastră și în general pentru că s-au făcut studii referitoare la cel mai popular stil de cercei. Cercei stad. Peste tot în lume femeile poartă cercei stad. Aceia minimaliști, da, simpli, cu fluturaș sau cu șurubel. Ei bine, în țara noastră v-am spus că noi româncele suntem diferite. Nouă ne place luxul, evident, și ne plac creațiile super elegante. Ei, în țara noastră, româncele preferă acest stil cu tortiță. Tortița este pe primul loc. Au înființat și un fan club Tortiță se cheamă. Și avem foarte mulți membri. Producătoarea mea, Elena, este membru VIP în fan club Tortiță. Da, n-am văzut-o niciodată cu o pereche de cercei cu șurubel. Eu port, pentru că depinde de model, explic de fiecare dată tuturor. Și designul acelei perechi de cercei trebuie să se potrivească cu sistemul de prindere. Și atunci trebuie să vii cu un anumit model la care să poți pune tortița. Sau dacă modelul respectiv trebuie să fie, nu știu, de amploare, n-ai cum să vii să-i pui această tortiță. Trebuie să vii neapărat cu sistemul acela cu șurubel. Nu țin cont. Eu sunt, cred că, una dintre acele femei care nu ține cont de sistemul de prindere al perechii de cercei. Pe mine nu mă interesează. Mie, dacă îmi place perechea aceea de cercei, nu contează ce sistem de prindere are, pentru că, cu siguranță, cel care a creat-o a pus acel sistem de prindere pentru că așa se potrivește, altfel perechea de cercei n-ar fi arătat în felul acela. Ah, ce-mi plac toate bijuteriile de astăzi și vă așteptăm cu o bijuterie aristocrată, ceasul de lux încrustat cu smaralde, bijuterii ca altă dată, bijuteriile care erau doar în rândul aristocraților. Ceasurile de astăzi, ați văzut cum sunt? Simple, banale. Ceasul nu mai este o bijuterie. Știți că prima dată când a apărut ceasul, a apărut ca o bijuterie. Aceasta este istoria ceasului. A apărut ca o bijuterie. Astăzi s-a pierdut noțiunea de bijuterie. Un ceas a devenit doar un ceas, un accesoriu care indică ora. Am uitat cum arătau ceasurile de odinioară. O să vă reamintim noi. Iar acum o brățară din argint 925 cu ametist marocan. Impresionantă! Sistemul de prindere este cel preferat de noi, se ajustează foarte ușor pe încheietura mâinii. Avem 5 ametiste. 5 ametiste, avem 4 ametiste pară, unul emerald cut, avem doar 10 disponibile pe stocul nostru. Și știți ce vreau? Vreau să vă fac oferta zilei. Vreau ca această brățară să ajungă la fiecare dintre doamnele care ne privesc la această oră. Vă promit că am să vă fac cea mai bună ofertă pentru o brățară. 244 de lei. Este un preț mai mic decât pentru un inel. Vă dați seama, acesta este prețul unei brățară cu ametist. 244 de lei. Uluitor. Nu-mi vine să cred. Ce bijuterie de vis. 244 de lei. E un must have. La un preț mai mic decât al unui pandantiv. Aveți o brățară deosebită, într-o nuanță puternică,
plăcută, magnetică, cum doar ametistul marocan ne oferă. Mai este denumit, da, vă spuneam că una dintre denumirile populare ale ametistului marocan este ametist oriental, pentru că era și este piatra favorită a bogaților din Orient, dar mai era denumită și culoarea chevron. Culoarea chevron, v-am spus, este singura nuanță care se realege la câțiva ani ca fiind culoarea anului. Atât este de iubit ametistul. Bine, eu cunosc foarte multe persoane care iubesc această culoare și în ținutele vestimentare. Sunt foarte multe case de modă care folosesc frecvent această nuanță în ținutele pe care le creează. Avem și noi o creatoare de modă unde întâlnim această culoare frecvent. Nu știu dacă îi cunoașteți, colecția Lizei Panait. Îmi place foarte tare, îmi plac foarte tare creațiile Lizei Panait. Este singura creatoare de modă din România care îmi place cu adevărat. Probabil că este pe stilul meu și am remarcat că în majoritatea ținutelor sale este folosită această nuanță a ametistului marocan. E delicioasă culoarea. Aveam în școala generală, diriginta mea era profesoara de limba engleză, care atât de tare îndrăgea această culoare încât toate ținutele sale erau în nuanța aceasta. Nu exista zi să nu vină îmbrăcată în nuanța aceasta. Cred că nu existau în garderoba ei alte culori. Pantofi, pălării, bluze, toate erau în culoarea ametistului marocan. Asta că este o nuanță care a creat obsesii în rândul nostru, nu? Atât este de plăcută. Foarte, foarte curând ajungem la această bijuterie aristocrată, ceasul de lux încrustat cu smaralde. Ceasul de lux încrustat cu smaralde, o bijuterie ca altă dată. O bijuterie ca altă dată, încrustată cu smaralde, 7 smaralde impecabile. Iar acum continuăm. Trebuia să ne adresăm și doamnelor care iubesc stilul acesta soliter. Până și bijuteria soliter a colecției vine cu o tăietură scumpă, pentru că avem tăietura Marchiz. Minunat, nu? Minunat inelul cu tăietura Marchiz. Avem 15 disponibile pe stocul nostru. O să vedem imediat oferta. Cea mai bună ofertă de preț. Vreți să vă fac cea mai bună ofertă de preț pentru un inel? 180 de lei. 180 de lei. Nu îmi vine să cred. Aveți cel mai mic preț pentru un inel soliter cu tăietura scumpă Marchiz și un ametist marocan excepțional. Vreau să aveți o bucățică din piatra aceasta. Vreau să aveți cel puțin o bijuterie cu această piatră. Dacă nu v-ați regăsit în primul inel al colecției, acea piesă de muzeu, poate vă regăsiți în stilul clasic, minimalist al inelului soliter. Dar și aici am ales o tăietură scumpă. N-am optat pentru tăietura clasică, tăietura rotundă sau ovală. Nu, am venit cu o tăietură scumpă, o tăietură Marchiz. Cred că este bijuteria pe care o să o alegem cu toții. Este bijuteria pe care puteți să o purtați de dimineață până seara. Dacă v-am spus, dacă vă doriți ceva extravagant, aveți primul inel din această colecție. Dacă vă doriți ceva pentru fiecare zi, aveți această creație clasică, minimalistă, cu un ametist marocan Marchiz. Sunt șocată de prețul bijuteriei. Sunt șocată.
180 de lei. Nu-mi vine să cred, nu-mi vine să cred. Mare atenție, sunt ultimele pe stocul nostru. Suntem foarte, foarte aproape și de finalul emisiunii noastre. Uitați-vă la el. Este splendid, splendid. Marchiz. Ce inel interesant, nu? Și chiar dacă v-ați mai ales, nu știu, un alt inel din colecția noastră, puteți opta și pentru cel clasic. Și bineînțeles, perechea de cercei Stad. Câtă forță are această pereche de cercei. Da, e mini, dar de lux. Mini, dar de lux. Luxul de a avea asemenea exemplare de ametist marocan. Și vreau să vă fac și un preț, vreau să fac o ofertă de preț un preț mini de... Nu, prețul este doar mini, nu este de lux. Prețul nu este de lux, este doar mini. Ce ofertă! 78 de lei, ireal! 78 de lei perechea de cercei din argint 925 placat cu aur cu 2 exemplare de ametiste marocane impecabile. 78 de lei! 78 de lei! Grăbiți-vă să ajungeți pe linie, pentru că este ultima pereche de cerceluși din această colecție, este ultimul inel. E superbă! Da, sunt micuțe, dar uitați-vă cât sunt de perfecte. Și ce dacă sunt mici, calitatea contează. Calitatea contează. Iar calitatea acestor pietre este excepțională. Vai de mine, sunt superbi. Cerceii Stad, vă povesteam mai devreme de preferințele, da, femeilor din întreaga lume. Aceasta s-au făcut studii, iar pe primul loc, în topul preferințelor femeilor din toată lumea, modelul de cercei care câștigă detașat este modelul Stad. Stad, peste tot în lume, femeile poartă cerceii Stad. Este cel mai bine vândut model de cercei de 10 de ani. Cerceii Stad sunt cerceii pe care îi poartă toate femeile din toată lumea. Puteți verifica această informație, aveți acces la internet. Cel mai bine vândut model de cercei al tuturor timpurilor este modelul Stad. E cea mai drăgălașă pereche de cercei Stad, pentru că are aceste, uitați-vă la ele, pietre 100% naturale cu un farmec aparte. Ai senzația că este un caleidoscop în interiorul acestor pietre de ametist marocan, nu? Toate luminile acelea, artificii. E delicioasă piatra, e delicioasă. 78 de lei, vă vine să credeți? Nici măcar o pereche simplă de cercei din argint astăzi nu mai costă 78 de lei. 78 de lei. O varietate de ametist atât de scumpă, atât de valoroasă oriunde în lume. 78 de lei, sunt șocată. Și inelușul pe care îl puteți pune în continuare pe degetul dumneavoastră, întrebați de dimensiunea disponibilă pentru acel ultim inel și întrebați de cercei cu ametist marocan, care sunt un must-have. Ultimele 3 șanse. Hai să vedem cine este. Cine este suficient de rapid să ajungă la această pereche de cercei? Sunt perfecte. Dacă ar trebui să aleg între cercei și inel, ce aș alege? Cercei sau inelul? Vreau să întreb pe producătoarea mea, Elena, ce ar alege? Elena, cercei sau inelul? Cercei, nu? Cercei, și eu aș alege cercei. Chiar îmi plac cercei și credeți-mă, eu sunt o mare fană a stilului statement, dar îmi place foarte tare această pereche de cercei. E superbă perechea de cercei. Întrebați de ea. Și a sosit momentul. A sosit momentul bijuteriei Aristocrate, ceasul de lux încrustat cu smaralde. Un ceas deosebit care ne reamintește că ceasul a apărut ca o bijuterie.
Acesta era rolul ceasului, să fie o bijuterie care să indice timpul. S-a uitat astăzi faptul că un ceas trebuia să fie o bijuterie. Ceasul a devenit doar un accesoriu, simplu, banal. Doar o mașină a timpului a devenit ceasul. Atât. O mașină a timpului. Ceasul, fie că e ceasul din perete, fie că e ceasul de pe mână, e banal, e anost. Noi n-am uitat. Noi vrem să vă reamintim ce însemna un ceas de fapt. Vrem să vă reamintim că un ceas de fapt era o bijuterie de lux. O bijuterie pe care o aveau doar aristocrații. Iar ceasurile acum sute de ani erau încrustate în pietre prețioase. Ceasul nostru este încrustat în 7 smaralde. Acestea erau ceasurile acelea care rămâneau moștenire de familie, cele încrustate în pietre prețioase. Am avut un ceas de la străbunica, era încrustat cu 3 safire albastre micuțe. Țin minte că ceasul acela a mers din generație în generație. Era o adevărată piesă de valoare, o adevărată operă de artă. Vreau să vă reamintiți rolul ceasurilor. Erau bijuterii, erau adevărate bijuterii pe care nu le purtau decât bogații, aristocrații. Omul de rând n-avea acces la asemenea bijuterii. Avem doar 50 de unități pe stoc. 349 de lei, este excepțional. Aveți aproape 5 carate de smaralde naturale. Dar vreau să vă fac cea mai bună ofertă de preț. 209 lei! 209 lei! Și vreau să vă spun că toată lumea, dar nu întrebați de lanț, îl primiți. Vine gata de purtat. Pret-a-porter. Pret-a-porter. Exact așa vine, gata de purtat. Ceasul de lux încrustat în 7 smaralde mari, perfecte, de aproape 5 carate. 209 lei. V-am spus încă, se creează ceasuri de lux cu pietre prețioase de către marile case de modă, dar costul unui ceas ca acesta ajunge la câteva zeci de mii de euro. Mii de euro, zeci de mii de euro, depinde și de piatră și de carataj, dar nu-l găsiți la câteva sute de euro. La câteva sute de lei, nici atât! La 209 lei este imposibil. O bijuterie care să ne reamintească ce însemna ceasul înainte. Cum au apărut ceasurile? Ca bijuterii. Într-un mic orășel, Anvers. Acolo au apărut primele ceasuri când au fost interzise bijuteriile. Iar bijutierii, pentru că trebuiau să-și câștige existența, au venit cu această idee genială de a realiza ceasuri. Ceasurile erau doar cele de perete, da? Nu existau ceasurile pe care să le purtăm astăzi. Și așa au venit cu ideea să realizeze ceasuri în miniatură, dar sub formă de bijuterii. În acest fel nu-și pierdeau nici meseria și nici sursa de venit pentru a trăi. Așa au apărut ceasurile ca bijuterii. Erau încrustate în pietre prețioase, erau strălucitoare, exact ca bijuteriile de astăzi. Între timp, ceasul zilelor noastre a devenit doar un instrument banal de măsurare a timpului. Atât. Am uitat că ceasul era o bijuterie. Am uitat că ceasurile erau încrustate în pietre prețioase. Noi vrem să vă reamintim lucrul acesta. Noi vrem să vă oferim
cu adevărat ceva unic, ceva care să rămână mai departe în familia dumneavoastră din generație în generație. Ceasul mamei, ceasul bunicii, ceasul străbunicii, cum spun eu astăzi, cum mă refer eu astăzi la acel ceas al străbunicii despre care vă spuneam că era încrustat în 3 safiri albastre micuțe, dar era ceva unic și a rămas din generație în generație. Ultimele 2 ceasuri pe stocul nostru, ultimele 2 ceasuri disponibile pe stocul nostru, 7 smaralde mari, 5 carate, o frumusețe. Ultima șansă, 209 lei, nu vine să cred ce ofertă de preț are această bijuterie. O bijuterie pe care să o purtați de acum încolo toată viața și pe care să o lăsați moștenire mai departe celor dragi. Vă spun cu toată sinceritatea, unde găsim astăzi astfel de ceasuri bijuterie, costă de la câteva mii de euro la câteva zeci de mii. Pentru că doar anumite case de modă mai realizează așa ceva în ziua de azi. Sunt sigură că aveți nenumărate ceasuri acasă, dar n-aveți ceasuri incrustate în pietre prețioase. Avem 7 smaralde perfecte, sunt smaralde care vin din Brazilia și aproape 5 carate într-o bijuterie pe care o veți iubi. Niciunul dintre ceasurile dumneavoastră nu arată așa. Acesta va fi cel mai iubit ceas din colecția noastră. Profitați de această șansă pentru că în fiecare emisiune avem alte surprize pregătite. Rămâneți pe linie, după finalul emisiunii, call center-ul nostru mai rămâne deschis aproximativ 5 minute. Eu vă mulțumesc pentru atenție, Alexandra Drăgușin este numele meu și vă aștept data viitoare. La revedere!